prin această practică te voi ajuta să eliberezi o stare, un gând, o experiență neplăcută de care nu mai ai nevoie. Hai să-ți găsești un loc confortabil. Relaxezi palmele pe genunchi, închizi ochii. Inspire adânc. Expire adânc. Oferă-ți un moment aici. Îți oferi o intenție pe această practică. Intenția de a elibera. Ce anume vrei să eliberezi prin acest moment cu tine pe sate. Odată ce ți-ai găsit intenția, revină cu atenția asupra respirației. Respira adânc din abdomen. Și ușor ai să deschizi ochii și ai să întinzi picioarele către vârful saltelei. Intrăm în Paschi Muttanasana, flexezi tălpile, inspiri, ridici brațe. Expir, lași corp greu peste picioare. Dacă este nevoie să îndoi genunchii, să apropii abdomenul de coapse, îndoaie-i. Și începi să introduci respirația Ujjayi. Acea respirație din gât, inspir pe nas, expir tot pe nas, doar că pe expir ai să creezi sunetul oceanului din gât. Lasă expirul să te apropie tot mai mult de picioare. Inspir. Expir aici. Ușor ai să te uiți în față prin talpa dreaptă cu ambele palme și ridici trunchi odată cu picior. Important este să ai un spate drept. Dacă ai un spate curbat, îndoi genunchiul, îndrepți coloana. Da? Prefer să văd un spate întins și un picior îndoit. Dacă ai spațiu, întins și genunchiul, când ai spatele drept, deschizi inima, inspir. Expiră. Cu palma stângă, prinzi exteriorul tălpii drepte și deschizi brațul drept în lateral, deschizi pieptul către partea dreaptă și începi să urmărești treptat palma dreaptă cu privirea. Te înalți din abdomen, nu te lași pe spate, lași umerii relaxați. Inspire aici. Expire aici. Și ușor revii în mijloc, prinzi din nou talpa cu ambele palme și conduci piciorul pe podea. Și repetăm la fel cu celălalt picior, prinzi talpa stângă cu ambele palme și ridici ușor trunchiul cu spatele drept, îndoi genunchi dacă este nevoie, lași umerii jos, inspir, expiră. Cu palma dreaptă prinzi exteriorul tălpii și deschizi brațul stâng în lateral, deschizi pieptul, privești la palma stângă. Fiecare inspir te înalță puțin mai mult și fiecare expir te răsucește puțin mai mult din abdomen. Lași umerii jos. Și ușor ai să revii în mijloc, prin talpa din nou, inspir, expir, conduci piciorul pe podea. Foarte bine. Și încă o dată intrăm în Paschi Muttanasana, inspiri, ridici brațe, alungești alea și vezi dacă de data asta poți să intri puțin mai adânc. Alungești talia cu fiecare inspir și te dizolvi peste picioare cu fiecare expir. Revino la respirația Ujjayi. Ești tot mai prezent, tot mai conștient de tot ce se întâmplă în tine. Și cu grijă ai să revii sus. Te lași pe un șold și ne întâlnim direct în Downward Facing Dog. Palmele sunt pe podea, sub umeri și ridici șoldurile, întins coloana aici. Dacă este nevoie să pedalezi de pe un picior pe celălalt, să aduci mai mult spațiu în gambe, în coapse, până îți găsești locul în care să rămâi, inspiri, expiri adânc.
apropită-l. Pe următorul inspir îți ridică piciorul drept în spate în downward dog split și oferă-ți un timp aici să-ți deschizi shoulder-urile. Îndoi genunchiul de sus, deschizi inima mai mult către partea dreaptă. Inspiră aici. Expiri. Și ușor inspir. Expir. Aduci genunchiul drept la cotul drept în plank. Inspir, downward dog split. Expir, genunchiul drept la cotul stâng în plank. Inspir, downward dog split. Expir, talpa dreaptă între brațe, pășești în față, lași genunchi din spate jos, ridici trunchi, ridici brațe, low lunge. Deschide inima. Și invită mai mult aer în tine aici. Palmele în fața inimii, în Anjali Mudra și răsucim corpul din abdomen. Cotul stâng în afara genunchiului drept. Te împingi cu cotul în genunchi și privești ori în jos, dacă ți este greu să-ți menții echilibru, ori în spate. Și simți o forță în palme cum se creează. Trage abdomenul în interior. Respire aici. Și ușor aduci privirea în față. Dacă e în spate, așezi palma stângă sub umărul stâng pe podea, ridici brațul drept. Inspir, deschizi inima puțin mai mult. Expir, degetele brațului drept ating podeaua, intrăm în single leg, ridici shoulder și întinzi piciorul drept. Vezi călcâiul din spate să fie ridicat ca să ai shoulderurile egale. Împingi cu shoulder drept în spate. Inspir, alungești talia. Expir, lași corp greu peste picior și rămânem aici. Adâncește expirul. Și ușor inspiri în doi genunchiul din față, te uiți în față, degetele brațelor puțin mai în fața ta pe podea, intrăm în Warrior 3. Ridici piciorul stâng. Ține piciorul stâng activ, nu-l lăsa să atârne. Lași degetele brațului stâng pe podea, ridici brațul drept, intrăm în Half Moon. Încep să urmărești cu privirea palma de sus, te conectezi cu abdomenul, respiră. Și cu grijă revii în mijloc în Warrior 3. Îndoi genunchiul de bază. Și cu brațele prin lateral, ridici trunchi și aduci genunchiul stâng la piept. Ridici brațe, aduci genunchiul la piept, nu te lași pe spate, te conectezi cu abdomenul. Găsește punctul driștii, punctul stabil la care să te uiți. Brațele prin lateral, prins coapsa stângă cu ambele palme. Tragi genunchiul spre tine. Inspiri aici. Expiri, întinzi genunchiul în față. Inspiri în doi. Expiri, întinzi. Ultima oară, inspiră. Expiri, întinde și rămâi aici. Și o să dăm drumul la picior fără să lași piciorul mai jos. Rămâi aici, deschizi brațele în lateral. În doi genunchi, brațe sus, palme în fața inimii, talpa pe podea. Samastiti. Și intrăm în vinyasa, inspiri, ridici brațe. Expir, corp greu peste picioare, Uttanasana. Inspir, te uiți în față, deschizi inima. Palme pe podea, pășim în spate în plank. Chaturanga cu genunchii jos sau întinși în doi coate. Inspir, upward facing dog. Și downward dog. Inspir, adânc pe nas. Expir, adânc pe gură. Și repetăm totul pe partea stângă, apropii tălpi, ridici piciorul stâng în spate, în downward dog split, deschide shoulder-urile aici. Îndoi genunchiul de sus. Inspir. Expir, genunchiul stâng la cotul stâng, umerii peste încheieturi. Inspir, downward dog split. Expir, genunchi stâng la cot drept. Inspir, sus. Expiră, aduci talpa între brațe, lași genunchi din spate jos, ridici trunchi, ridici brațe, low lunge, deschide inima, relaxează umerii. Aduci palmele în fața inimii și răsuci în corpul din abdomen, cotul drept în afara genunchiului stâng, te împingi palmă în palmă. Simte răsucirea în abdomen, privirea poate să rămână jos sau te uiți în spate.
continui să respiri, simți o forță cum se creează în palme. Aduci privirea jos, palma dreaptă sub umărul drept pe podea, ridici brațul stâng și deschideți inima puțin mai mult aici. Inspiri. Expiri degetele brațului stâng pe podea, intrăm în single leg, ridici shoulder și întinzi piciorul din față. Inspiri, alungești talia. Expiri, dizolvă strunchiul peste piciorul stâng. Rămânem aici. Încă un inspir și încă un expir. Ușor îndoi genunchii din față, degetele brațelor puțin mai în fața ta pe podea și ridici piciorul drept în spate, în Warrior Three. Lași degetele brațului drept pe podea, ridici brațul stâng, intrăm în Half Moon, ridici brațul stâng și treptat încerci să urmărești cu privirea palma. Tragi abdomenul în interior. Respire aici și cu grijă revii în mijloc în Warrior Three. Îndoi genunchiul de bază, brațele prin lateral, ridici trunchi, aduci genunchiul drept la piept, ridici brațe, te conectezi cu abdomenul, găsești punctul driștii. Brațe din nou prin lateral, îți prinzi coapsa dreaptă cu ambele palme, tragi genunchiul spre tine. Inspiri, expiri, întinzi genunchi. Inspiri în doi, expiri întins. Încă o dată, inspiră, expiri și rămâi aici. Și dăm drumul la picior fără să-l lăsăm mai jos. Ține-l acolo, deschizi brațe. În doi genunchi, brațe sus și intrăm în Samastiti, palme în fața inimii. Super, intrăm în Vinyasa, inspiri, ridici brațe. Expiri, corp greu jos. Inspiri, te uiți în față. Palme pe podea, pășim în spate în plank, chaturanga, upward facing dog, deschideți pieptul și downward dog. Readuți atenția în interiorul tău. Vezi cum te simți acum, în acest moment. Și relaxezi genunchii pe podea și o să intrăm într-un child's pose, trimis shoulder pe călcâie. Lasă shoulder-urile pe călcâie, rulează spatele până sus, așează palmele pe coapse, închide ochii. Și oferă-ți un moment să revii la intenția ta pe această practică. Ce anume vrei să dizolvi din tine, vrei să eliberezi din tine. Revină cu atenția asupra respirației. Poți să-ți aduci atenția la vârful nasului sau la abdomenul inferior și observe aerul care intră în tine, aerul care iese din tine. Și să deschizi ușor ochii, inspiri, ridici brațe, palme pe podea, intrăm în downward facing dog. Inspir, expiră. Apropii tălpi, următorul inspir îți ridică piciorul drept în spate, în downward dog split. Îndoi genunchiul de sus, inspir, expir genunchiul drept la cotul drept. Inspir sus. Expir, genunchi drept la cot stâng. Inspiră. Expiră, așez talpa între brațe. Te conectezi cu abdomenul. Vezi tălpile să nu fie pe aceeași linie, să fie la lățimea shoulder-urilor și ridici trunchi, ridici brațe. High lunge. Deschide pieptul. Aduci palmele în fața inimii și răsuci în corpul din abdomen, cotul stâng în afara genunchiului drept. Te împingi palmă în palmă. Privirea poate să rămână jos sau te uiți în spate. Trage abdomenul în interior, respiră.
și ușor, degetele brațelor de o parte și de alta a piciorului, drept întins, genunchiul single leg, lași corp greu să cadă, stăm o respirație. Ușor, îndoi genunchiul din față, intrăm în Warrior 3, ridici piciorul din spate, lași degetele brațului stâng pe podea, ridici brațul drept, Half Moon, te uiți în sus, deschide pieptul și revii în mijloc și o să intrăm în Open Half Moon. Flexează talpa stângă, degetele brațului drept rămân pe podea. Deschide mai întâi șoldurile, abdomenul. Vezi să nu te lași pe spate, să simți că cineva te trage de șoldul stâng în sus. Și acum deschizi și brațul stâng. Rămâi cu privirea jos pentru mai mult echilibru. Și deschide pieptul în partea stângă. Inspir. Expire, vii în mijloc, Warrior 3, egalezi șolduri. Îndoi genunchiul de bază. Brațe prin lateral. Ridici trunchi, ridici brațe, aduci genunchiul stâng la piept. Foarte bine, respire aici. Și acum cu palma dreaptă ai două variante. Ori prinzi exteriorul genunchiului stâng și deschizi brațul stâng în lateral, ori prinzi exteriorul tălpii stângi și împingi cu călcâiul în față. Și treptat începi să urmărești palma din spate. Te conectezi cu abdomenul. Fii prezent. Foarte bine. Revii în mijloc, îndoi genunchi, ridici brațe, inspiri și samastiti, talpa pe podea, palme în fața inimii. Și vinyasa, inspiri, ridici brațe. Expiri, uttanasana. Inspiri, te uiți în față. Palme pe podea, pășești în spate în plank și chaturanga, upward facing dog și downward dog. Inspiră, expiră aici și ne pregătim fizic și mental pentru partea stângă. Apropii tălpi, ridici piciorul stâng în spate în downward dog split. Îndoi genunchiul de sus, inspir, expir genunchiul stâng la cotul stâng în plank, inspir downward dog split, expir genunchiul stâng la cotul drept, inspir sus, expir talpa stângă între brațe, te conectezi cu abdomenul, ridici trunchi, ridici brațe, high lunge, rămâi aici. Palmele în fața inimii, răsuci în corpul din abdomen, cotul drept în afara genunchiului stâng, te împingi palmă în palmă. Ori privirea rămâne jos, ori te uiți peste umăr, peste umărul stâng. Respira. Aduci privirea jos, degetele brațelor de o parte și de alta, piciorului din față, întinzi genunchi. Single leg, lasă corpul să se dizolve peste picior. Și ușor, îndoi genunchii din față, intrăm în Warrior 3. Ridici piciorul drept. Vezi unde e centrul de greutate, să fie pe talpă și nu pe degetele brațelor. Lași degetele brațului drept jos, ridici braț stâng, Half Moon, deschizi piept. Și ușor revii în mijloc și intrăm în Open Half Moon. Degetele brațului stâng jos, deschide mai întâi șoldurile. Flexează talpa dreaptă, susține piciorul, nu lăsa să atârne. Deschide piept, abdomen, poate și brațul drept. Privirea rămâne jos. Continuă să respiri, să simți că cineva te trage de degetele brațului drept în sus. Și revii în mijloc. Warrior 3, egalează șoldurile, îndoi genunchiul de bază, brațe în lateral, ridici trunchi, aduci genunchiul drept la piept, punctul driștii, găsește-l și acum palma stângă în afara genunchiului drept, brațul drept în lateral, rămâi aici sau îți prinzi exteriorul tălpii drepte cu palma stângă, împingi cu călcâi în față, și deschizi tot mai mult pieptul către partea dreaptă, privirea treptat se duce în spate.
Foarte bine. Și revii în mijloc, în doi genunchi, ridici brațe, inspiri și samastiti. Super. Și intrăm în ultima vinyasa, inspiri, ridici brațe. Expir, corp greu jos. Inspir, te uiți în față, palme pe podea, pășim în spate în plank și chaturanga. Upward facing dog și downward dog. Inspir adânc pe nas, expir adânc pe gură. Apropii tălpi, te uiți în față, ridici călcâi în doi genunchi, ca și cum ți-ai face un mic avânt și o să sărim la vârful saltele și în timp ce sari, îți încrucișezi gleznele și lași șoldurile pe podea. Așa. Și intrăm în boat pose, îți prinzi gleznele cu palmele. Poți să rămâi aici sau întinzi genunchii. Vezi, la fel, să nu ai spatele curbat, spatele este drept. Dacă ești aici, cu genunchii întinși, poate vrei să dai drumul la picioare și rămânem aici. Și în doi genunchi, aduci trunchi în față, super. Hai să te lași pe șoldul drept. Aduci călcâiul drept către șoldul stâng. Vezi să nu stai pe călcâi cu șoldul stâng și aduci genunchiul stâng lângă tine, aproape de tine. Ridici brațul drept lângă ureche, înalță coloana și răsucim corpul spre partea stângă, cotul drept pe coapsa stângă, te împingi cu cotul în coapsă, degetele brațului opus în spatele tău, privești peste umărul stâng. Și aici, dacă vrei, poți să închizi ochii și să vizualizezi cum cu fiecare expirație, cu fiecare răsucire, eliberezi din tine acea energie de care nu mai ai nevoie. Cu inspirul substragi acea energie și cu expirul o eliberezi și intri mai adânc în răsucire. Și cu grijă revii în mijloc. Și facem schimb de picioare, te lași pe șoldul stâng, călcâiul stâng lângă șoldul drept, talpa dreaptă în afara șoldului, în afara coapsei stângi. Vezi să nu stai cu șoldul drept pe călcâi, să fie ambele oase ale bazinului înfipte în podea. Ridicăm brațul stâng pe lângă ureche, înalță coloana și răsucim corpul din abdomen, te împingi cu cotul stâng în coapsa dreaptă, privești peste umărul din spate, inspirația te înalță. Expirația îți răsucește corpul puțin mai mult. Trage abdomenul în interior, coastele în interior. Și cu fiecare expir, permite-ți să eliberezi orice gând, orice stare de care nu mai ai nevoie. Ușor, revii în mijloc și o să intrăm în Paschimottanasana, ne încheiem practica așa cum am început-o, dar simțindu-ne total diferit. Ridicăm brațe, inspiră, expir, corp greu peste picioare. Vezi dacă poți să intri puțin mai adânc, nu uita să lași abdomenul pe coapse. Adâncești expirul. Și de aici rulezi spate sus. Dacă simți nevoia să te întinzi într-o shavasana, poți să te întinzi acum. Altfel, rămâi cu mine într-o poziție confortabilă, cu picioarele încrucișate. Relaxează palmele pe genunchi, închide ochii. Și oferă-ți acest ultim moment cu tine pe saltea. Să vezi cum te simți. Să-ți observi inspirul, expirul. Și
îți aduci palmele în fața inimii, să-ți onorezi această practică, să te onorezi pe tine pentru simplu fapt că existi și că respiri. Și namaste! Mulțumesc! Să ai o zi minunată și ne vedem în curând!